Pentru ce încuiușă? Poate să fie altcineva să ne facă de râs. Am să spui ceva în liniște. N-ai, Vificule, nu mă mai iubești. Ei, nu. Mi-am dus mai bine și tot. De ce n-ai venit la te seara când te-am scris? Mă probună. Minți, ai primit biletul meu? Da. Unde e biletul? Arată biletul. Ai, pe semne că l-am pierdut. L-ai pierdut? Unde l-ai pierdut? Păi, crește, dacă știam că-l pierd, crește că nu l-ai pierdut. Nu știi pe unde l-ai pierdut? Nu. Oh, Bibicule, Bibicule. Ei, ce? Vezi tu sticluța asta? Da. Știi ce are înăuntru? Ce are leam? Nu te nega, vitriol englezesc. Vitrion? Ești nebună? Da, vitriol, ți-e frică? Crezi că mi-e frică, n-am? Pentru ce, dacă te-ai ști curat? Tu nu știi ce e vitrionul? Ba da, e un fel de metal. Nu știi ce poate face? Ba da, pârlește, nega, arde, Bibicule, momentan tot și mai ales ochii. Pentru ce ți-ai asemenea lucruri la tine? Pentru ce? Pentru dumneatale, nega, și pentru titina dumitale. Care Titina? Tu știi ce spui? Da, și dumneata mai bine decât mine. Care titina ai? Nu umbla cu mofturi șarlatane. Titina pe care o iubești. Titina la care ai fost azi noapte mizerabile. Nu e adevărat. Am stat acasă bolnav. Minți! Adineau spuneai că nu știu unde ai pierdut biletul. Să-ți spui eu, biletul meu, dacă până dai la titina dumitale, respectivul ei. Respectivul pampon. Vedeți? Știi cum îl cheamă? De la unul înalt, bărbos, fioros, unul cu care o să ai de-a face chiar astăzi. Pentru că s-a întâlnit cu mine aici, mi-a arătat biletul meu și mi-a spus că omul cu traducere este acela care mă traduce și pe mine. Amantul meu, fidelul meu amant, căruia eu mi-am fost întotdeauna fidel. Mițu, neică, vină-ți în fire. Lasă-mă! Mi-ai pus pe nebunul de pampon pe cap. Dumneata ți l-ai pus. Vrei scandal cu orice preț, nu? Da, vreau scandal, pentru că m-ai uitat pe mine, le-ai uitat pe toate, ai uitat că sunt fiică din popor, sunt violentă, ai uitat că în vinele mele curge sângele martirilor de la 11 februarie, ai uitat că sunt ploieșteancă, da, ploieșteancă, neică, și am să storn o revoluție, da, o revoluție, să mă pomenești. Ei, na, nu fi nebun. Și ce o să faci? Ce o să fac?